Eu salut, bun, eu sunt Haris, iar astăzi m-am trezit undeva. Opa, o să mă duc până acolo, că vreau să investighez, că acolo este o chestie. Parcă m-aș duce până acolo să investighez. Mă bag pe sub apă, că e mai bine. Oameni buni, cei care știți Minecraft-ul mai vechi, versiunile mai vechi, știți ce era super tare la că atunci când te băgai sub apă, n-aveai, adică da, aveai treabă, trebuia să te duci la suprafață să iei aer, dar e altă chestie. Pur și simplu ieșeai la suprafață, stăteai o milisecundă și intrai la loc. Aveai totul full din nou. Puși, bobiță, că omori aici. Mamă, câți delfini. Oh, credeam că mă omoră cineva. Mai degrabă mi-aș lua niște lemn ca să-mi fac și eu o barcă și după să vin aici, să-mi fac și un pickaxe de piatră. Nu știu, dar sper că nu se aude foarte tare jocul pe filmare. Și oameni buni, aș vrea să vă mulțumesc din suflet pentru 50 de abonați. Am făcut ieri 51, dar n-am avut cum să filmez. Cred că o să mai fac zilele astea niște episoade, niște clipuri. O să fie ceva mai special. Și aș vrea să vedeți ce skin am eu. Ok, pentru că e respect natura, o să plantez un sapling. Hai, mai vreau un sapling. Un sapling. Vreau saplinguri. Multe. Oameni buni, cred că aici mi-aș face casă. În rest, nu prea am idee unde aș putea să-mi o mai fac. Gen, o să o fac undeva pe aici. Văd eu cum o să o fac. Haideți să facem aici niște lemn. Niște prea mult lemn. Așa, bețe. Pun aici crafting-ul. Un pickaxe. O, avem aici și clay. Deci, da, cred că în mina asta o să explorez. O să mă duc să explorez această mină. Mai că nu chiar acum, poate în alt episod. Știu că e super ciudat să bați o oaie cu pickaxe-ul, dar n-am ce face. N-am cu ce să o bat. Adică pot să-mi craftez o sabie. Dar mai degrabă mi-aș crafta una de piatră direct decât să-mi craftez una de lemn și după una de piatră.
Eu am aici o sabie și un topor practic. Mai fac un căl. Și am și pickaxe-ul. Și totuși era un fel de bug, să zic. Era cam un bug. Și era foarte folositor că în versiunile, în alte versiuni de Minecraft, era super OP dacă aveai o torță la tine sub apă. Cei care vă jucați de mai mult timp știți la ce mă refer. Că gen, te duceai sub apă, puneai o torță și instant ți se făcea fullul la oxigen, să zic. Eu acum o să trebuiască, dacă să am nevoie de lemn, o să îl sparg numai pentru bețe, că în rest nu prea o să mai am nevoie de foarte multe la unelte. Știi ce tot dădui pe chestia how to play? Ok, o să dăm un loc de băț și asta în loc de lună, că n-am ce face cu luna, sincer. Da, mai am nevoie și de barcă. De ceva barcă. Așa că o să sparg aici, să pac, pentru că nu e mare scopală. Știu că am un puiet, un sapling în inventar, mai că... Opa, nu, eu plantez exact unde era. Ok, nu mai contează. Acum facem așa, o să avem nevoie de așa, am făcut barca. Și acum mergem în explorat. Deci exact înainte. Să văd dacă mai știu să merg cu barca. Mai știu. M-am dus. Căl, mor. Nu mai pot. Nu vreau să mor necat. Ce mai nașpa moarte. Și în jocuri, dar și așa, în viața reală. Ok, deci e foarte nașpa, că gen acum o să trebuiască să țin așa.
Măcar mă băgă în barcă. Dar nu știu cum să vă spun, dar mai am mâncare și... Să fiu adică. Ok, o să mergem așa. Ok. Dai, dai, dai. E bine că avem comora aproape. E perfect, Bacher. Nu știu de ce mă învârt în certar. Nu știu de ce barca mea se duce la dreapta ușor. Live boat. Opa, un mare schelețică. Și facem schemele ninja. Aia nu știu de ce nu m-a dus în față. Oooo, enchantat! Dacă eu spar clay-ul ăla, o să intre apă. Că totuși clay-ul găsești numai unde e apă. Nu știu cât de mult vedeți voi, dar eu văd destul de multicel aici. În mina asta, gen, nu știu cât de bine o să vedeți mai bine spus. Că eu văd binișor. Deci, sper că eu la această comoară, dacă o găsesc, sper că o să am ceva bun. Mâncare, ceva. Sper. Chiar sper, Creeper. Îți văzui picioarele urâtele. Da, ci cam powder-ul. Și experiența. Bă. De ce nu? Cel mai riscant lucru, asta e, știu, gen, să stai în aer liber noaptea. Nu uitați cum se spawnează creeperii. Ok. Deci. Ok, îl deschidem. Avem aici chain boots pentru ce îmi trebuie doi, adică în caz că să mai am nevoie, în caz că mi se facă ăștia varză. Ok, din păcate nu am mai nimic de mâncare. N-am pic de mâncare, va chiar.
N-am ce să mai spun. I understand. No, I understand. Revin când ajung la iteme. Oameni buni. Nu înțeleg cum e posibil să sar itemele atât de mult. Nici nu știu de ce mai luai eu harta. Pentru că nu o să am nevoie. E bine că pot să-l bat ușor și măcar acum. Păi am gen. Avem un cuplu aici. Ai de capul meu ce... Checkmate, pe cum dă. Nu trec pe lângă ei. Nu măcar să... Acum am sunt în... Erau în barcă. Că acum ei nu mai sunt. Nici măcar în viață nu mai sunt. A trecut și noaptea grea. Scheletonii vor pleca. Puțin mai spații. Că ei vin pe mine ca mascații. Scheletonii au doar creier. Chiar dacă nu știu unde stau. Unde le stă creierul. Efectiv. Ăștia se bagă în apă, nici măcar apusul nu-l vezi, mă. Răsăritul. Exact. Haideți să mergem la loc. La acel loc cu căsuța sau ce era. Deci, nu știu, dar eu cred că nu mai avea rost să filmez când veneam aici. Pentru că pierdeam timp. Efectiv. Pierdui o grămadă de timp. Ok. Nu știu, dar aș vrea să se stoase. Deja vreau cam prea multe. Păi, nu. Am aici delfinii care umblă într-un Lamborghini. Încă un treasure map. De ce sunt eu așa înap și nu pot să omor și eu pe... Eu aș putea să omor. Bă! Aș putea să omor pe ăștia pentru mâncare. Bă, dar nu-i nimeresc! Bobiță, ce ai băgat? Nu știu, dar eu acum, dacă m-aș duce la spawn, eu când m-am respawnat, nu știu dacă filmam,
Dar am văzut o mare peșteră. Adică mari peșteri, mari chivuri cu lavă. Deci mergem după diamant. Ce chiar e delfinii pe lângă mine. Ce tu pe oală. Ia uze. Ia hai să intrăm în chivul ăsta. Fix. Fix o bucată de piatră. Fix. Și respins. Băgăm aici orice. Nu mă trebuie pe Java, parcă. Da, bă, da. Știi cum? Ia uita să ta chinuie. Mare rău. Hai că mare. Mai mare e o oaie. Dar nu știu dacă o să găsesc eu ce vreau să găsesc. Nu mai știu cum se numește. Stă pe limbă numele. O crăpătură de în pământ, dar de-a mare, că n-ai cum să nu găsești ceva bun, dar bun, rău. Gen cum ar fi diamante. Cum stă pe limbă numele chestiile? E o crăpătură în pământ cu multă lavă în interior. Ia uite, trei. Sau cum aici? Nu mai țin minte cum se numește, dar știu că e ceva trader. Spargem coal. Mai mult pentru experiență, dar nu prea. Aș lua eu la mele, dar nu prea am chef să mă car cu ele după mine. Uitați-vă ce munchele vomită apă. Da. Mi-a plăcut siropelul. Mai degrabă scuipă siropelul. Da, au băgat mult siropel. Nu trebuia să bași bă atât de mult siropel, că de asta nu ți-a plăcut. Că siropelul e bun. Nu toate, dar unele da. Unele sunt bune. Aoleu. Osule, ce ai maci? E o negură. O negură de pe șpopul. Nu cred că mai poți bă să pui porții sub apă. Da, nu mai poți, ce nu cred. Da, pic de fier, nu găsesc mai oameni buni. Știu că la început nu mai știu pe unde e, dar era fier. Oaie! Era fier? Dar nu prea mă acum să stau sub apă pentru fier. Unde e oaia aia? O despăunat. S-a despăunat. Nu am mai avut chef de viață și a zis ce să fac. Și ce a zis? Hai, hai să mă despawnez fix când are nevoie asta de mâncare.
Oia a fost cam la modul, dar un col de viață. Pot să mă spuneți cum vreau? E un joc. Bă, da, în jocul ăsta eu am nevoie de mâncare, bă, oiță. Ia uite, ia uite, bă, câte îs. Și pui de găină, bă, ăștia nu sunt... Ăștia tăi curată. Ia zi. Cum îi dădui un așa? Cum îi dăduse un așa? La oițile ele. A, cred că își luase fol din geamă. Las că și așa am vopsesc eu patul. Bă, dar ce-s, mă, cu ce-i cu blocurile ăștia? Stau așa în aer. Băi, oameni buni, înțeleg. Pietre care stau așa un pic. Un pic, o parte în ele, câteva blocuri la bărțari. Îți dusă spre mine. Bă, dar nu așa, mă, tată. Nu așa cum sunt în aer. Sunt multe blocuri în aer de pe munți, dar multe sunt în aer. Prin preajma, care sunt în preajma munții. Dacă sunt în aer, nu sunt pe munți. Logică de clasă. Doamne ajută să nu mor de foame, așa că bag o leacă în mine. Măcar un pic să mai rezist și spar niște piatră. Să aud zombalăi. Eu filmez de 27 de minute. A, oameni buni, eu am fier. Ce ziceam că n-am fier? Eu n-am fier. Lol. Carne, nici nu mai știam ce să pun la prăjit, sincer. Asta ajungem în cazuri extreme zombie. Balăule, vin aici. Dar unde i-am asta, foc? Că sunt și eu curios. Ia aici, pământele ăsta cu zăpadă, nu mai vine. Foarte zăpadă. Avea arsuri. Bă, uitată. Cani halit. Băgăm cani halit. Ce-și putea să mai bag la prăjit? Oameni buni, cam acesta a fost episodul de azi. What the heck, scripari. Eu am fost Aris. Puteți da un like și un subscribe. Acum... Hai să facem 60 de abonați. De ce nu prelucrez în ăsta? Ca să am spațiu în inventar, zic și eu. Nu știu. Întrebare de asta prostesc. O să mă duc acasă și... Da. Închei și un episod. Parcă mă duc și eu acasă. Nu știu. Ar trebui. Hai bă, o să le pun. Așa. Nu sunt nou pals. Om de aici tărtu. Că este mai bune că... Ăla e mai bun ca Sandu. Haide.
Ai, repara iar cu da. Cam nașpa reparație. Of, of, of. Iau, ca să mulți roile singuri. Enderman. Fugi, bă! Dar ce-i bobiță cu mine? Ba, hoi! Hai da, mă! Yo, chefer! Hai să-l văd acum cum mai vine Enderman-ul, hai. Oare cum vine. Oameni buni, o să mă duc înapoi acasă și da, o să fac un alt episod. Eu am fost Aris. Dacă v-a plăcut acest episod, puteți da un like, dacă nu, nu. Și noi ne vedem data viitoare. Dacă la, totuși, la acest, dacă la acest video o să strângă peste 3 like-uri, o să fac un episod nou, tot cu Minecraft. Ok, am spart și asta și acum închei și episodul.